E bune, gaz, hai să facem alt videoclip. Că nu, am înțeles că asta e primul videoclip care facem așa, cum mă joc, da. Știu că am făcut videoclipul cu bine așa, de acum o să încep să fac videoclipuri. Asta știu că nu mai am postat de cam, nu chiar mult timp, dar da, pentru că n-am putut, că tata am fost pe drumul și dacă auzi muzica aia, e un prieten aici, Nicolas, care e aici. Hai să ne jucăm Soccer Star. Și acum eu sunt la cortă. Suntem în quarter finals. Îi dau la Neymar mingea. Neymar. Dau la Neymar mingea din nou. Și Neymar a dat un gol, vedeți, guys? Ce bun e Neymar. Hai să facem din nou. Let's see what happens when we fill this big wobble bubble up with number one. Big wobble bubble, that's right. Cred că toată lumea a primit reclama asta până acum. Let's come back in 10 more minutes. As y'all see, we got the wobble bubble super big. We done jumped on it, we done kicked it. But one thing we didn't do was add Arby's to it. So I'm gonna go ahead and pour some Arby's in it. I think we got them all. 2 million Arby's inside of a wobble bubble. Here we go. Ele mai mult au căzut pe jos. Hai încă o dată. Iar. De data asta deja reclamă. Am zis că nu mai mă la reclamă. Încep de la început dacă pierd. Am dat primul gol. Iară. Neymar face aceeași chestie. Acum. Dar guys, vedeți cum fac o linie. Jocul ăsta e reg. This game is rigged, yeah. We can never play a good game, never will be a good game. Like that. We can never have a good game. Always have to lose something. Always coming out of the yeah. Guys, mai can share un pic în videoclipul ăsta. Come on. Da, la Neymar! Dai-mi de la Neymar. Let's go! Neymarico! Zoom. Partea asta. M-a saturat? N-am bani. Mai ne duc pe de penalti. Tati mă duc departe. Dar nu corect. Mai bine o dau la Neymar. Tu nu ești. Ce merge? Da, let's go! Asta e... Ăla era... Zlatan Ibrahimovic. Da, ăla e Zlatan Ibrahimovic. Zlatan Ibrahimovic. Oh, mă bat cu Madrid. Mă bat cu Madrid reg. Hai să vedem.
más? No. No era buena idea, buena. A ver. What? A veces gachas, chicos. Va sudah minta Boleh begitu. dia minta dia aku salah Latte la porta le conteste. Oh.